seară. Dimineața am plecat cu Mugurel, care ne va face azi un gulaș, cum v-am promis, azi fiind joi, în Selca, care e satul următor de la noi, sunt 2,5 km. E puțin urcat pe munte, e un sat vechi de 1000 de ani, datează de la anul 1100. Și s-a mai văzut în filmările anterioare, când am filmat satul de pe deal cu biserica care domină înălțimea. Mergem la măcelărie, aici e o piață de legume, fructe, răsaduri. Toate zidurile caselor sunt placate sau chiar doar cu piatră. Sunt ziduri foarte vechi, sunt de acum 1000 de ani. Uitați, sunt foarte multe case care sunt de pe vremea aia, care necesită renovare. Foarte, foarte vechi satul ăsta. Ne îndreptăm spre măcelărie, vedem reclama acolo afară. Sperăm să fie deschis, că e cam devreme. E 7:30 dimineața. E deschis? Aici mă cere, ai Mugurel? Ai ca un supermarket. Dobro jutro. Aici e carnea. Ia vezi ce se alege de aici. Asta e mil, cred că. Nu? Beef, beef. We need some beef. Cât? Vreo 2 kg, 2,5. Vițel sau? Vițel. Vil, like 2 kg and a half. Yeah. Vil, yeah. Yeah, e bun? 2 kg and a half. Ok. Ne aprovizionăm cu legume și niște fructe, niște struguri de la piață proaspete. O să încercăm și un pepene, să vedem cum este. Am terminat cumpărăturile. Suntem chiar aici lângă biserică. E o biserică, m-am uitat, din 1600. Și mergem la cafea aici, unde văd o terasă, unde stau localnici la cafea. Croații se respectă. La 7 dimineața toți îi găsești la cafea pe terasă. Și se agită lumea, nu e nici 8 ceasul, deci e plin de oameni care se duc la muncă. Aici pe deal nu știu cât au ei ceva de făcut, dar cred că coboară toți pe unde, pe litoral, și stau acolo la... Aici o să ne bem cafeaua pe terasa asta. Poftiți, domnilor. Un expreso dublu comandați și mie, Cristi. Un expreso dublu, vă rog, să-mi comandați și mie și o limonadă fără gheață. Să vedem puțin biserica aici. După cum vă spuneam, sunt clădiri foarte, foarte, foarte vechi. Ornamente specifice vremii. Ăsta este un palat.
1869. E mai nou față de alte clădiri. Am fost aseară puțin pe aici cu copiii la plimbare, nu era nimic, nicio agitație, nicio mașină. Probabil că începând așa de dimineață se retrag undeva la 2, 3, 4. Asta este biserica aia care se vedea în filmările noastre și când am fost să vedem biserica aia mică din, de acum 1000 de ani și filmam satul de pe deal. Asta era biserica care predomina înălțimile. Ia să vedem, ar trebui să ne spun aici de când este. Planurile inițiale ale bisericii. Deci a fost refăcută la 1919, ăsta e planul din 1919 al bisericii. Și niște poze ale vremii de atunci. 1925. Astea cred că sunt ruinile vechii biserici de la 1500. Foarte interesante clădiri de jos, placat cu piatră. Asta e palatul la care era de la 1869. Multe acoperișuri căzute, am văzut acoperișuri de piatră care datează de acum 1000 de ani sau multe sute de ani. Asta e iar eu. Casă foarte, foarte veche. Așa rău? Ce mă, prietene, mă? Dar tu dai din coadă în timp ce lată? Așa rău, băiatul? Așa rău? Ce păzești acolo? Ce păzești? Păi dacă ești rău, tu fugi de mine, ești rău așa? Fugi de mine? Foarte vechi zidurile. Ăsta e acoperirea de piatră de acum 1000 de ani. Uitați cum arată acoperișul de piatră. Mergem că i-am rugat să-mi comande și eu o cafea până am filmat puțin pe aici ca să vă arăt localitatea. După care o să ne întoarcem și începem să... Adică nu eu doar cu filmatul Mugurele cu gulașul, o să înceapă să pregătească gulașul. Și o să mâncăm la prânz gulaș. E o biserică foarte mare pentru un sat așa de mic. Satul are vreo 1000 și ceva de locuitori. Uitați cât e biserica de mare. Cred că au și orgă înăuntru, după cum arată. O parcare incredibilă, nu am văzut așa ceva niciodată în viața mea. Deci ce șofer să fii să parchezi așa? Nu poți să bagi palma între mașină și perete.
Deci oamenii ăștia din sat de aici sunt specialiști la parcări. Deci toți parchează cam așa mașinile. Am văzut și mai... Mai ca lumea. Da. Astea sunt case toate foarte, foarte vechi, la acesta acoperișul. Și au rămas... Deci, cam așa parchează oamenii mașinile. Primează cât loc rămâne după ce trece, când trece microbusul pe lângă mașină. Germe, că le dau de aici. Tot e numai din piatră. Și aici se vede marea. Acoperiș doar de piatră de multe, multe sute de ani. Ce ai găsit, Dina? Kiwi? Deci un șpalier de kiwi avem aici. Să vedeți cum arată și și coapte. Deci uitați-vă kiwi cum stau pe șpalier. Chibi crea și la noi, am văzut emisiune undeva pe acolo, în zona Bucureștiului. Seara poate grisea, nu afară. Case mai noi. Hai să mergem până sus și după aia o luăm la stânga sau la dreapta. Smochine. Măsline. Alt acoperiș de piatră, tot așa o casă veche, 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 se vede după ziduri și după acoperiș. Foarte, foarte interesant, pe acum 1000 de ani nu era țiglă. O casă foarte veche. Un sat foarte interesant și foarte, foarte vechi. Dobre jutro.
ajuns, am văzut la, de la coacă mea mică. Acasă ne-a așteptat o surpriză când am ajuns. Jenica făcea întorsuri, Jenica, sau ce-s astea? Da, întorsuri. Cu ce sunt? Cu brânză. Ce-am găsit în frigider? Șuncă, roșii, ardei. Întorsuri cu șuncă, n-am auzit deci piața mea. Deci asta n-am mai făcut niciodată. Sunt în premieră. Ai făcut și goale? Da, da. S-au mâncat, cred că. Pe unde goale? Sunt jos. La radu, asta ai? La copii. La radu. Chip de gris. Chifteluțe? Chifteluțe. Așa, pentru copii. Am zis că de fapt, dacă vreți. Și a făcut și eu niște chifteluțe pentru copii, din cartofi. Cu ce, ce ai schimbat mai pui în ele? Ce ai mai pus? Gris. Gris? Și un pic de unt. Și am găsit și întorsurile, cum îmi plac mie, fără nimica. Le-a pus aici la șervețele ca să se ducă. Sunt excepționale. Foarte bune. Deci ne-am apucat de gulaș, de gulaș. Mugurel este șeful bucătar. Care e prima operație, Mugurelu? Pregătirea legumelor. Ce pui? Morcovi? Morcov, ardei gras, așa. Felină, ceapă. Așa. Și... nu e acolo, la urmă. Nu e? Înseamnă că e afară. Și Alin îl ajută. Alin, tu te-ai luat jobul ăla mai, mai nasol, să cureți ceapa. Ajutor de bucătar. Și o să încep să plângi, probabil, da, nu? Imediat. Deci, Mugurel, avem morcovi, avem țelină, avem ardei, avem ceapă și usturoi. Și usturoi. Și după aceea ce operațiune faci? După aceea tăiem carnea. Așa. Și o punem la rumenit. Cât de mic o tai? Am văzut că se face gulaș și cu cubulețe mai mici și mai mari. Tu cum o faci de obicei? Cubulețe normale, nici mici, nici mari. Și foarte important, facem cu carne de vițel. Pentru că e mai moale sau din ce cauză? E mai gustoasă. Și cred că e și mai moale decât carnea de vită, nu? Da, sigur. Sau aia de porc e mai ațoasă. Se face și cu carne de porc. Gulașul, nu? Da. Deci cu carne de vită, se face și de pui? Eu nu prea, a? Eu n-am făcut. Sunt care fac toate combinațiile. Adică pun și mixt? Mixt, da. De ce pui ceapa în apă direct? Eu trebuie să spălăm după aia. Ah, ok, dar nu știam că se pune direct în ulei așa și să, nu? Da, dar trebuie spălat. Se prăjește un pic. Da. Da, sigur că da. O prăjim și ceapa. Urmează faza aia. Aha, am înțeles. În timp ce băieții pregătesc gulașul pentru fiert, Justin se distrează la piscină aici, supravegheat de Jenny, care a terminat treaba cu întorsurile. Mergem sus la băieți să vedem, că am zis că avem la fiecare nivel câte o bucătărie și au hotărât că fac la primul etaj. Da, Justin? Sorin? Da? Da, Justin? Sigur. Mulțumesc. Urcăm la băieți să vedem dacă s-au apucat de pus legumele la fiert. Mersi. Ce faci, Tudor? Bine, mă duc să mă ajut cu Maria. Mugurel și-a pus pălăria de bucătar. Ai pregătit oale aici? Da. Ne pregătim, suntem morcovii.
Ai pus apa la fiert? Nu, nu. Și acolo ce e? Țelină? Țelină. Și pui și usturoi? Și usturoi un pic. Pentru la peței. 3-4 peței de usturoi. Cum stăm? Ingredientele sunt gata, pregătite. Avem cartofi, avem morcov, avem țelină, avem ardei, usturoi, ceapă. Ne pregătim să le punem la foc. Aici nu avem ceaun, dar o să le facem în oală de inox. În care? În oala asta mare? În ambele. În ambele? Să facem o improvizație. Păi ce înseamnă în ambele? Adică prima dată punem carnea și separat legumele. Aha. Și după aia le combinăm. A venit și Jenny să te ajute, nu? Da, Jenny nu mă lasă singur. Hai! Începem! Hai, începe! Pune carnea! Era încinsă deja oala, nu? Da. Facem carnea prima dată ca să rămână gustul acolo. În armată am învățat chestia asta. Dar ce, ai fost bucătar în armată? Da, am fost bucătar în armată. Serios? Da, mai mult am fost șef bucătarilor. Serios, man? Da, da. Și ce mâncare făceai? Cea mai tare era mâncarea de fasole, mâncarea de cartofi, pilaf cu orez. Dar făceai în cazan, mugurel, sau cum făceai? La oală foarte mare, la cratiță. Pentru câți soldați făceai? 80 de soldați. Aveam la garda de la Bumbești Diu. Ce armă era acolo? Trupe de securitate. Păi tu ești securist, mă? Nu știu. Mi s-a propus să rămân, dar n-am vrut. N-ai vrut, n-am vrut. Și câți oameni aveai sub ordine, bucătari? Aveam încă doi ajutori de bucătari. Și făcea și dimineața și la prânz și seara sau dimineața? Toate mesele. Eu în armată dimineața ne dădeam mai mult ceai și pe smes de aia, ieșeau viermi din ei când îi băgam în ceai. Nu, la trupele de securitate aveam mâncare bună. Deci și pe vremea aia securiștii mâncau bine ca acum, nu? Da, da. Și noi nici n-am făcut munci, doar pregătire militară am făcut. Aha. În perioada 3 luni doar pregătire am făcut. Cât ai făcut armată în Gurelu? Un an. Doar un an? Am plecat pentru un an și 4 luni, dar a venit revoluția și... Ai avut noroc, eu am prins ca lumea, am prins un an și 6 luni sau un an și 7 luni. Da, la șimleu Silvaniei. Da, era, s-a auzit atunci că la șimleu Silvaniei e foarte greu. Da, și am prins și cu tremur, de vuiau toate dealurile aia. Aoleu. Până 87 sau, da, cred că 86. Și era o grămadă de livezi aia, de prunde, merde, tot. Da, da, da. Și toate satele de acolo aveau vinuri și mergeau soldații, săreau gardul noaptea și să cumpere vin în sat. Era artilerie și aveam depozite mari de muniții. Cât o ții acolo carnea? Cum o ținem, până se călește, să prindă culoare. Între timp facem și ceapa și când are culoare carnea, atunci le amestecăm cu ceapa și cu legumele celelalte. Cu morcovi, țelina și cu ardeiul. Și orzul ăsta ți-l-a dat Jenny, nu? Da, Jenny. Și șapca de bucătare. Și cu ce amintire ai rămas în armată? Care a fost cea mai puternică amintire, așa, ce ți-a adus aminte? Am rămas cu amintirea că în timpul Revoluției, așa? Din 22 și până pe 25 decembrie, n-am dormit nicio clipă. Am fost, dar ce a făcut? Am fost în posturi, că a trebuit să dublăm posturile. Ca să nu vină teroriști peste voi sau ce? Da, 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 da. Și la un moment dat am fost anunțat că vine un blindat de teroriști din Valea Jiului. Și toți s-a dat alarma și toți am fost cu armele pe noi, cu 3 încărcătoare, plus unul în armă. Și a ridicat capitanul pistolul mitraieră sus în mână și când a zis după mine băieți, atunci chiar că am crezut că noi ne mai întoarcem. Și când am ajuns la poarta întreprinderii care producea armament atunci la SADU, s-a dat ordin că era alarmă falsă. Cum ne-au prostit pe toți în toată țara și în Timișoara și în București, peste tot ne-au manipulat, ne-au prostit, ne-au... Da,
Așa a fost. Cum a fost și cu băieții săraci la autopeni acolo, că au tras unii în alții. Dar 3 zile și 3 nopți n-am dormit nimic. Și era un frig de... Deja începe să se... Frig de culoare. Da, încep, încep. Trebuie tot timpul învârtit. Tot timpul cât? Cât se face? 3 ore? Cât se face tot timpul, mama, cât se fie cu lingura. Deci e de muncă, nu e simplu. Ca și plăcinta. Ce ca și plăcinta? Nu e așa de simplu, ca și plăcinta. E mai complicat. Adică plăcinta e mai simplă? Dacă știi genii să faci, nu? Da, pentru e simplu. Aici la tine aveai multe de pregătit. La mine a fost mai simplu. Făină, am pus făină, am pus apă, sare și am frământat. A întrebat foarte multă lume, dar nu le-ai răspuns pe, vlogul cu plăcinta întinsă. Câtă sare să pui la un kilogram de făină? 10 grame. 10 grame? Da, pentru că de obicei pui brânză sărată, pui sărată brânză. Are rost să pui multă sare în aluat. Varza la fel. Deci foarte multă sare nu trebuie. Multă sare. Nu. Tu sare când pui mugurele aici? Eu n-am pus deocamdată sare. Dar o să pui? Nu prea vreau să pun, dar o să pun foarte puțin la sfârșit. Pentru că ia din condimente, o să pun condimente, o să fie... Nu vreau să pun și carnea la fel. Nu vreau să-l fac sărat. Vreau să fie gustos, nu sărat. Și după aia aș mai pune lumea, după cum vrea, care unii mai mănâncă mai sărat, unii mai... Mai puțin sărat. Eu îl fac să nu mai pună nimeni nimic. Aha. Să-l mănânce direct. Așa ar trebui. Și de iute, știu că gulașul e destul puțin, de iute, spicy. Puțin. Da. Puțin, nu tare. Ce se pune ca să fie mai iute? Păi putem pune boia iute. Așa. Sau putem pune ardei iute. Sau chiar Erospișta. Erospișta? Da, da. O pastă adusă din Ungaria. Aha. Cred că și la noi se găsește, dar cred că și ceea ce o fac românii tot Erospișta o cheamă. Nu pare. Nu e greu. Ce faci acolo, Jenny? Găluștele. Găluștele? Da. Pentru gulaș? Pentru gulaș. Și cum se fac? Din ce? Ouă și făină. Și după aia le pun la fiert. Este o făină de aici, din Croația. Dar și ouăle sunt destul de galbene, sunt faine. Da, și eu ouăle, tot de aici. Au ouă mai fain ca noi. Și făină normală, nu e ca aia de la plăcinte. Făină, sunt și la ei mai multe sortimente. Cu spic, cu... Asta cu spic, asta e un pic mai grisată. Nu chiar grisate? Așa fină, nu e chiar așa fină ca și făina noastră. Mm. Asta e un pic mai, ca și grisul e un pic. Sau să iasă găluștele. Foarte fain. Și după aia o să le pun la fiert și o să le dau prin răzătoarea asta. E o răzătoare așa specială pentru găluște. Mugurelul cum merge? Merge treaba bine. Am pus ceapa separat, am pus carnea separat. Așteptăm acum să mai scadă apa, să călească un pic carnea. Văd că și ceapa începe să... Da, și ceapa se caramelizează încet, încet. Merge treaba foarte bine. Suntem în grafic. Cât durează toată operațiunea? Nu știu că durează mai mult de 2 ore jumate. 2 ore jumate? Da, 3. Începând de acum, nu? Pentru că avem vițel și vițelul fierbe mai ușor și se... Nu e ca și carnea de vită. Mm-hmm. Sau de porc. Deci vițelul repede se face. Am fost la magazin și am cumpărat. A, gata deja, Jenny. Da. Doar să facă muguri loc acolo. Două oale, poate mă duc jos. Păi, dacă are loc, fă-i loc acolo. Uite, s-a făcut loc acolo pe ăla. Dăm drumul la ochiul ăsta și le facem pe toate aici. E bun tipul ăsta, că poți să-i regulezi temperatura cum vrei. Da. Facem aici. Facem
peste 80 de fapt și aici la gen. Ce pui, sare? Hai să vedem ce carne. Ia să vedem cum faci găluștele, Jenny. Hai, pe-i vedea. E o licență specială la, la găluște. Trebuie să fierbă apa, că dacă apa nu fierbe, atunci o să mi se... Gata, fierbe apa, Jenny? Da. Uite și găluștele. Un cad acolo, așa mici? Da. Ce tare! Deci ai pus în aluatul ăsta? Ou, făină? Și făină. Atât? Uite-le, uite-le ce fain sunt. Ai mai pus morcov? Ugurel? Ardeiul. Roiul. Și de cap. Sigur, un curai ce le numai cu din asta fac gălușele. Uite ce fain e. Se ridică și are cu fierb acolo. Când se ridică în sus, fierbe. Și cât le fierbe, da? Până se ridică toate sus. După aia le scot și le bagă la sfârșit în gula sau când le bagă. Deci trebuie un pic de sacrificiu, că acum totul mai e la plajă. Am rămas eu cu Mugurel și cu Jenny aici înăuntru. N-ai cum să rezist să nu mergi afară. Uite pe Cristi, pe Alinuș. Sunt acolo la plajă. I-am surprins când stau acolo. Alinuș trebuie să revină după curățatul cepei. Justin a dispărut de la piscină, cred că a plecat în partea aia unde merg ei de obicei. De acolo pe undeva ar trebui să fie. Mergem înapoi la bucătărie aici, să-i susțin moral măcar pe Jenny și pe Mugurel. Găluștile au ieșit de la suprafață. Uite ce bine arată găluștile. Aici? E carnea, care pierde. Le combinăm. Ce faci cu găluștile, Jenny? Le trec acolo.
Deci decori? Da. Și o să pun un pic de ulei peste ele, să nu se lipească. Tot că acolo nu are gaz la muguri. Aha. Un pic de ulei peste ele ca să stea așa. Să nu se lipească, să nu se lipească, da. Uite ce faină. Cu mâna nu le-ai făcut așa cu lingura, să le pui direct. Ah, uite ce faină. E repede. Da. Ăsta nu oprești. Păi o să pună genii apă. Da, pune genii. O pune apă, mai trebuie acolo de găluște. Mai faci o tulă? Da, mai vreau să fac o tulă. Bune, poate vor să mănânce chiar să pun ceva, dacă nu fac o tulă. Să pot găluștele și... Ați scos o bucată de carne să vedem dacă e fiartă? Da, nu e fiartă, dar e bine. Da, aproape. Punem ceapa și preparatele de legume peste carnea de vițel. Mai lăsăm jumătate de oră și așa. Și cartofii ăștia? Cartofii fierb. Se fierb și după aia să pun și ei înăuntru? Cine vrea? Am făcut sau cartofi. Separat? Separat. Am făcut cartofi. Ca o garnitură, nu? O să fie un gulaș mai scurt. Cu ce înseamnă mai scurt? Adică fără apă multă. Ca o tocăniță mai mult. Nu ca o supă. Nu, ca o mâncare de gulaș. Nu ca și ciorbă de gulaș. Aha. Lăsăm așa. E învârtit. Deci trebuie bucătarul. Genii respectă bucătarul șef. Tu ești șef la plăcinte. Aici tu ești asistent doar. E asistent șef. Asistent șef. Am înțeles. Bun. Hai să vezi și căluștele. Că am mai făcut o tură. Ai avut încă o tură? Erau prea puține alea. Mamă, ce fain arată. Hai să facem să fie. Foarte fain arată. Bun. Ce e aici? Așteptăm acum. Să fiabă și cartofii. Găluștele sunt gata. Bula și mai jumătate de oră și o să fie foarte bine. Super. Găluștele cele mai bune. Găluștele? Da, da. Deci dacă nu erau găluștele genii, gulașul tău mugurel nu era bun sau ce? Era Pepsi față de găluștele lui genii. Uitați aici. Uitați ce găluște fain. Fierb și cartofii, fierbe și gulașul pe ultima sută. Când un pic mai scade, e gata. Cât de tare trebuie să scadă? Scad acum, nu rămân așa mult apă. Nu mult apă, că deja e destul de grosuț. Dar cei înăuntru sunt fierte toate, adică sunt moi și carne și tot, nu? Tot e beton. Și legumele, și carnea, și gustul, e nemaipomenit. Mai lăsăm așa frumos, fiarbă încet. Păi numai bine, ne încadrăm. La 12 am zis că e gata, la 12 o să fie. La ora prânzului. Da. Genii a făcut curățenia locul de muncă. Deci nu mai puteam să le las aici așa. Ia zi Bucurelu, cum stăm? E gata. E gata? E gata. Ia bagă lingura în el să vedem. S-a îngroșat, nu? Da, a îngroșat exact cât trebuie. Mai scoate așa ceva să vedem. Mamă, cum miroase, miroase tare, tare. Deci e gata de servit. E gata de servit. Cam cât a durat de când ne-am apucat? Păi la ora 9 ne-am apucat. Și acum e 12. Deci ne-am apucat la 9 ca să curățăm ca da. Morcovia. Da, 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 toate. Deci cam 2 ore jumate așa cu totul, de când te apuci de treabă și până se termină tot, nu? Da, 3 ore maxim.
Dacă e carnea foarte proastă. Cartofii cum se fac? Piure sau cum se servește? Nu, așa rămân garnitură, întregi, fierți, nu? Și fiecare se pune. Se pune pe el pătrunjel sau ce se pun pe cartofi? Da, sigur. Pătrunjel. Și găluștele când se pun înăuntru? Nu, se pune separat, fiecare își pune cât dorește. A, nu se bagă oală găluștele? Nu, le mai băgăm. Se poate și așa, dar fiind oala mai mică, condițiile sunt aici, că suntem în deplasare. Și atunci, tu de obicei acasă faci în ceaun de la mare, nu? Da, și atunci le combinăm. Dar acum nu le mai combinăm, fiecare își pune câte găluște vrea, câți cartofi vrea. Aha. Sau cine vrea fără, fără, sau numai cu una dintre ele. Am înțeles, dar normal acasă în ceaun pui deja găluștele, nu? Da, găluștele pui, doar cartofii îi lăsăm să-și pună fiecare de bună cuvință cât dorește. Am înțeles. Păi să mergem să servim masă atunci, nu? Mergem. Eu nu mai am răbdare să aștept pe ceilalți, pentru că unii sunt la plaje, unii sunt cu caiacul pe mare, așa că am rugat-o pe Jenny să-mi pună și mie niște gulaș, că nu mai pot de poftă, am stat acolo lângă el, am tot filmat și... miroase incredibil de bine și arată foarte, foarte bine. Uite așa. Wow. Și acum se amestecă cu găluștele, nu? Da, ce? Da. Sau și un cartof, doi acolo, dacă vrei. Să pun peste cartofii sau separat? Da, acolo, lângă. Stai să-ți pun și doi cartofi. Să vezi. Punem doi cartofi, așa. Așa. Ok. Gata, ajunge. Se amestecă bine. Carne e foarte moare, că o simt la lingură. Mamă, cu miroase, e foarte fierbinte, dar găluștele erau reci, așa că cred că pot să iau. Delicios este, bravo! Bravo, Mugurel, bravo, Jenny! Alinu aici, bravo și lui, că și el a curățat legumele și a plâns duios de la ceapă. Cam ăsta a fost gulașul pe ziua de azi, ăsta a fost ziua de azi. Vă doresc la toți o după masă minunată și poftă bună dacă mâncați și voi la ora mesei.